are centru de greutate Hai, jos. bă! Are pernele. A, lăsat în perne. Verdea, verdea. E nociv, dar cu burta asta... Ia. Mamă. Iar chemă tractorul, 5 milioane. Aruncă oameni la pământ, aruncă la pământ. Băi! Ai rupt eșapamentul, băi! Ai rupt toba, dă-i așa, că n-ai ce să-i faci. A rupt toba, bă. Ce are? Are două.